Laboratorul Apă Potabilă din cadrul Apa Vital SA asigură prelevarea probelor și realizarea monitorizării operaționale a calității apei potabile în conformitate cu cerințele legii 458 din 2002, republicată privind calitatea apei potabile. Laboratorul este înregistrat la Ministerul Sănătății pentru monitorizarea operațională și prelevarea de probe și are implementat un sistem de management al calității după standardele europene. Laboratorul dispune de personal tehnic de specialitate format din chimiști, biologi și laboranți, dar și de dotarea corespunzătoare cu echipamentele de eșantionare, măsurare și încercare necesare executării corecte a tuturor activităților. Echipamentele sunt etalonate periodic de către instituțiile abilitate și verificate prin mentenanța asigurată de către firme specializate, ceea ce conferă certitudinea unor rezultate valide. Anual, laboratorul participă la comparări interlaboratoare și scheme internaționale de încercări de capabilitate cu toți parametrii certificați, obținând rezultate foarte bune. Monitorizarea calității apei potabile se realizează în baza unui program anual vizat de către direcțiile de sănătate publică din județele Iași, Neamț și Botoșani. Zilnic sunt analizate probe din stațiile de tratare, rezervoare de înmagazinare și din rețelele de distribuție din aria de operare. Apa Vital pune la dispoziție prin intermediul paginii web detalii despre calitatea apei potabile pentru zona în care locuiești. În plus, laboratorul efectuează controlul eficienței procedurilor de igienizare a rezervoarelor de stocare și a rețelei de distribuție, verifică calitatea apei la cerere în instituții precum școli, spitale, instituții militare și prestează contracost servicii pentru clienții externi pentru probe de apă din surse subterane și de suprafață. Informații cu privire la efectuarea unei comenzi, instrucțiunile și condițiile de prelevare, dar și tarifele aferente serviciilor le găsești pe pagina web www.apavital.ro, secțiunea Calitatea apei, laborator apă potabilă, rubrica Documente.